ne m-a găsit la prof. Romane pe exerciții de matematică. Algebra, da. Hai să facem niște algebra repede. Exercițiul 4. Deciziți dacă următoarele rapoarte, stați de la ultimul, se consideră proporția 8 pe U egală cu 14 pe V. 8 pe U egal cu 14 pe V. Pe V. În care cel mai mare dintre numerele U și V este egal cu 21. Deci, maxim dintre U și V egal cu 21, da? Și ce, să se aflăm cine este U și cine este V? Deci, determinați numerele U, U la a doua plus V, U supra V, D, 2U supra 3V. Deci, încă o dată, îmi citesc, pentru nouă nume, îi place. 18. Deci, 18, care zice așa. Se consideră proporția asta, U supra V, egal, în care cel mai mare dintre U și V este egal cu 21. Cel mai mare dintre U și V, maximul dintre U și V, nu este 21. Determinați pe U, deci, determinați. Da. Determinați. U egal cu cine? Da? Da. Apoi V. Nu, să găsim pe urmă U pătrat plus V, parcă vă da. Nu? Deci A mic asta a fost, V mic. U pătrat plus V. U pătrat plus V. A fost plus V pătrat, dar nu știu de ce. Ceu. U pe V. U supra V egal cu cine? Da? Da. Și 2U supra 3V, 2U supra 3V egal cu cine? Apoi, ăsta ar fi punctul ABC, G, E. Să arătăm U plus V supra V. U plus V supra V egal cu cine? Și U minus V supra U. V plus U. Și ne mai cere V minus U supra V plus U. V plus U. Egal cu cine? Deci, noi avem așa. Că U supra U, 8 supra U egal cu 14 supra V. Da. Ea mai poate fi aranjată și astfel. Ca 8V egal cu 14U. Prosul mergi la prosul extremelor, da? Deci asta s-ar mai putea scrie 8U egal cu... 8V. 8V, da. Egal cu 14U. De acord. De mă gândeam să mai simplificăm pentru un 2. Deci pentru un 2 să mai simplificăm cele două. Doar numitori. Doar numărătorii. Da. Deci, vezi, putem împărți prin același lucru la numărători sau la numitori prin același lucru. Da? Da. Și atunci, ia să scrim U supra, nu, 8 supra U, egal cu 14 supra V, da. Care e echivalentă după împărțire. Care este echivalentă cu 4 pe U. Așa. 4 supra U. Egală cu 7 pe V. Egal cu 7 supra V. Ei, dintre astea două, care crezi tu că e mai mare? 7 pe V. De ce? Dintre U și V. 4. U și V. Da. Dintre astea două, care e mai mare? U sau V? U. De ce crezi tu că U e mai mare? Ce motiv ai? Nu ți-ai iertat de ce? Nu. L-ai zis la întrebare, hai să spunem așa, da? Ei, noi când îl împărțim pe 4 la U acela, îmi dă un număr, împărțirea aceea. Când îl împărțim pe 7, ca să dea un număr egal, V-ul trebuie să fie mai... Deci întrebarea mea este asta. Hai să-l împărțim la 2. Dacă l-am împărțit la 2... Da. 4 împărțit la... Dacă U ar fi egal cu V... V-ul este mai mare. Deci dacă ar fi egale, dacă ar fi egale,
4 împărțit la 2 al la 2 și 7 împărțit la 2 al 3,5. Și nu mai sunt egale ca valoare, nu? Rapoartele da. Astea, răspunsul la împărțire. Trebuie să fie mai... Dacă îl împărțim la... La cât să îl împărțim? Deci, ca să dea 3 și ceva, ar trebui U să fie mai mic la împărțire. Dacă U e mai mare, 4 împărțit la un număr mai mare, dar mai puțin. Decât, da? Deci, în concluzie, U trebuie să fie cum? Mai mare decât U. U mai mare decât U. U mai mic, da? Da? Deci pentru ca să se realizeze raportul ăsta, sau altfel scris, hai să scrim așa, 4 ori V, 4 ori V, egal cu 7 ori U. Deci de 4 ori V face de 7 ori U. Păi V trebuie și mai mare. Deci se vede că V trebuie să fie mai mare. Deci de aici rezultă, cum 4 e mai mic decât 7, atunci V mai mare decât U. Da. Deci V trebuie să fie mai mare decât U. Acum, maximul dintre U și V, cel mai mare dintre U și V, zice că este egal cu 21. Ce îmi spune asta? Cine este 21? Adică, ma, cum... Deci, privindu-le tu pe cele două numere, da, între U și V, cum ai descoperit că da, cine trebuie să fie V mai mare decât U, deci V mai mare decât U, da, atunci care e cel mai mare dintre cele două? Păi V. V. Deci ce răspuns a dat ție aici când am spus maximul între U și V egal cu 21? Cine este 21? V. V. Dar V nu poate fi 21. Poftim? V nu poate fi 21. De ce? Pentru că nu poți să scriu 4 pe 0. Cum 4 pe 0? Păi, a zis că U poate fi 21 și U? 4 supra U. Nu U, V-ul trebuie să fie 21. Da, V-ul trebuie să fie 21 și... U-ul îl găsim pe urmă. Ah, deci, eu credeam că am în două alunate să dea 21. Nu, autorul mi-a spus așa mie. Cel mai mare dintre ele, eu trebuia să constat că cel mai mare dintre ele este... A, adică V este 21. Asta e. Și o să fac 27. Deci aici avem mesajul că V e egal cu 21. Și atunci, ce devine proporția? Devine. Va deveni... 8 supra U, nu? Dar nu pot să scriu... 4 supra U, poți să mă scrie așa? Nu, adică scriu direct, vine 84. Nu mai, dar trebuie să scriem exact relația. Okay. Deci vine ce? 4 pe U. 4 supra U. Egal cu 7 pe 21. 7 pe 21. Și de aici, cum ai vrut să spui tu, pe 4 pe 4. 4. 80. U egal cu? Deodată. U egal cu... acum am vă... știam. 4 pe 21 supra 7. 4 21 supra 7, da? Ăsta ori ăsta supra 7. Deci U egal cu 4 ori 21 supra 7. Simplificăm prin 7. Și iată, aici e 3. 4 ori 3, 12. Deci, în clipa asta, după mesajul aflat, după tot ce am discutat, l-am aflat și pe U și pe V. Am rezolvat punctul A. Deci U egal cu cât am zis cu 12. Da. Da? V-ul am aflat că este 21. Da. Iar acum nu-mi rămâne decât să facem aflu tot ce îmi da, spune. U pătrat plus V. U pătrat plus V, 12 la a doua, 144 plus 21, 165. Deci la B, la pătrat. B, 165. Înseamnă U pătrat plus V egal cu? 165. 165. Și B, C-ul? C-ul supra V. Așa. 12 pe 21. Da. Și să împărțim. Deci aflăm acum, repede. Da. Deci ce spunem? Deci vine 0. S-a aflut toate celelalte. Da. S-a aflut dacă și pe 11 pe V numai câte locuiești, faci calcul. Da. Deci, problema la îndemână. Ce ți-a părut interesant?
Acolo trebuia să știm că ei, e aici, mai mare decât... asta e. Și maxim între ele ți-ar spunea, da. Loc să spună de la bun și bă, știi cât de e 21 să mă pești să faci aia treaba? Da, ne-a zis așa într-un moment. Da, da, politica să vadă dacă tu din proporții ți-ai dat seama ce ești cu... Da. Altceva? Rapoartele 5 pe 6 și X pe Y alcătuiesc o proporție. Scrieți... Da. Asta nu le-a apucat temă? Nu, nu le-ai notat acolo, dar ți-ai relat așa tu, nu? Lucrăm. Care? Asta te-a zis pui acolo. Nu, și temă. Da? Da. Bun, hai. Rapoartele 5 pe 6 și X pe Y. Deci 5 supra 6 și virgulă X pe Y, rapoartele astea. Da. Alcătuiesc o proporție. Scrieți... Deci fac o, ele alcătuiesc o proporție. Adică 5Y egal cu 6X. 5Y egal, sau spunem... Dacă e vorba de proporție, se scrie așa, 5 pe 6 egal cu X pe Y, nu? Asta a spus. Rapoartele astea fac o proporție, adică asta egalitate, trebuie să spun. Da. Scrieți o altă proporție în care cei doi termeni sunt 4X și 3Y. Deci cei doi sunt 4X și 3Y. Și 3Y. Da. Păi noi nu știm care este Y-ul, nu știm care este X-ul. În această relație poate fi X poate fi 5 și Y poate să fie 6. O dată. Da. O dată poate fi 10, X 10, Y 12. Deci, așa adică este. Y egal multipli al lui 6. Y înseamnă și al lui 6, X multipli al lui 5. 5. Așa este. Da. Și nouă ne cere să scriem... încă o proporție în care 4y, ca termenii să fie 4y și 3y. Termenii... Așa spune. Ia să zicem, să vedem. 20. Rapoartele astea, alcătuiesc, scrieți o altă proporție, o altă proporție, deci o altă egalitate, în care doi termeni sunt 4x, în care 2 termeni sunt 4x și 3y. Deci 4x și 3y să fie 2 termeni. Așa. Te-am pomenit. Ziceam lipsa. Am venit gata. Mama era incolos. 4x și respectiv 3Y. Uite, hai să scriem de aici echivalent așa. Uite, 5Y egal cu 6X, nu? Asta, da. Așa scrie, prosul major egal cu prosul extremelor. Da. Scrieți o altă proporție în care doi termeni sunt 4X și 3Y. 4x și 3y. Uite, să mulțim asta cu 3. Egalitatea asta cu 3. Da. Și ea devine echivalentă cu 15y. 5 ori 3y. Putem zicem așa, da? Da. 5 ori 3y egal cu? Egal cu 6 ori 3x. 6 ori 3x. 6 ori 3x. El spune să am 4x și 3y. Mă gândeam să scriu 5 ori 3y egal cu 6 ori 4x. 5 ori 3y egal cu 6 ori 4x. Păi, mai este aceeași valoare a raportului? Deci eu am pe asta. Deci eu am nu pe... să fie egal.
scrieți o altă proporție, da? În care doi termeni, doi termeni sunt 4x și 3y. Deci este imposibil. Pentru că nu ar fi niciodată o proporție. Aici nu am mai așa... ca să fie 4, ar fi trebuit să duc și cu un 3 și cu un, și cu un 2. Cu 6 să fie mulțit noi. Ia să mulțim cu 6 aici. Deci dacă mulțim cu 6, ce obținem aici? 5 ori 6 Y. 5 ori 6 Y. 5 ori 6 Y egal cu? 6 ori 6 X. 6 ori 6 X. Echivalent cu? 6 ori 6 fac 36. 5 ori 6, 30, da? 30 Y. 30 Y. Este egal cu? 36 X. 36 X. Ce ce mai înseamnă echivalent? Eu am nevoie de cât Y, zice acolo, să am... 3Y și 4X. 3Y. O să spun 3Y ori 10. Așa. Deci echivalent, va spune 3Y ori 10 egal cu? Egal cu 4X ori 9. 4X ori 9. 4X ori 9. Și acum, echivalent, s-ar așezăm așa fel acum, încât să apară 4x și 3y, da? 4x supra 3y, deci 4x supra 3y este egal cu? 10 supra 9? Egal cu 10 supra 9. Așa că vine 3 ori 10, 3, 10y, uite vezi aici. Sau 9 supra 10. 9 supra 10 nu-i bine. Nu, da. Că vine 3 ori 9, 27, când nu mulțumesc acolo, da? Deci, din clipa în care am avut-o pe asta, vezi tu, noi o știm pe asta. Zice, scrieți o altă proporție. Domnul profesor, de acolo nu era 3y pe 4x? 3y? 4x. Pe? De ce? Dacă zicem 3y pe 4x, trebuie să întoarcem 9 pe 10. Dar dacă am scris-o aici 4x, okay, ca să apară că e și aici, x pe y. Da. Da? Deci 4x pe 3y, 4x pe 3y, egal cu neapărat 10 pe 9, dacă zic 9 pe 10, 3 ori 9, 27. Da. Și strig jocul aici, nu? Egalitatea. Hai să vedeți cum am gândit. Spune așa autorul, să dau rapoartele astea două. Da. Știind aceste două rapoarte, scrieți proporția. Am scris-o. Ea este echivalent, cum a spune folosul medilor, egal cu folosul extremilor, mai și zis tu. Deci, plecând de la asta, scrieți voi o altă proporție în care termenii să fie 4x și 3y. Cum am gândit aici? Dacă am mulțit numai cu 3, n-a fost treaba bună, că la 6x n-avea 4x, avea numai un 2. Și atunci am mulțit cu 6, da. Din ce motiv că am să am și 2 și 3. Da, și 3 și 4. Da? Și a apărut și 3 și 4. 3 a apărut și 4, 2 ori 2 de aici, da? Da? Și în felul ăsta m-am descurcat foarte bine. Mi-am selectat aici 3y și de aici 4x. Mi-a rămas 9, mi-a rămas 10 da. Și am aranjat proporția. Da? Deci asta a fost. Altceva? Exercițiul 16. 16. Ăsta a fost, nu știu cât a fost. 16, care sună așa. Aflați x din proporțiile următoare, scrie rezultatul sub formă de fracție ordinară. Domnul profesor, facem una și după aia le continuu. Am înțeles. Hai să facem mai repede. Să facem pe j. Facem așa, da? Da. 3x plus, sub, plus 2, totul supra 5x plus 4 este egal cu 7 supra 12. Echivalent. Păi putem scrie ca 3x plus 2 egal cu 12. 3x plus 2 ori 12. Corect. 3x plus 2 tot ori 12 da. Este egal cu? Este egal cu 5x plus 4 tot ori 5x plus 4 tot ori 7. Deci ar fi echivalent.
ducem toate nescu. Nu, nu, desfacem paralelizarea. 12 ori 3 vine 36x plus... Plus 24. Da. Egal cu 35x. 35x plus... Plus 28. 28. Scădem în 24. Exact. 36x. Și vine și scădea da, în 35. X egal, egal cu 4. Da, sunt simple astea. Faci tot mai bine. Nu mai calcul, aici e de calcul. Mai calcul și te duci de ajung la treabă și mă ocup și cu da. Egalele. De Mario. Să nu uitați să dați like și share, să vă abonați la profilul meu. La revedere! La revedere!